Prosviitorul Simonei Trașcă revine cu noi declarații halucinante. S-a despărțit de iubită pentru că era cu gândul la Simona și acum a pus la bătaie un nou plan pentru a o recâștiga pe blondină. Mai multe aflăm chiar de la el. Haideți să-l ascultăm. S-a terminat relația ceva timp și a fost ceva așa spontan de vară, pot să spun, iar pentru mine, sufletul meu mereu va fi Simona. Te-ai despărțit de acea domnișoară pentru că tu erai tot cu gândul la Simona? Oarecum, da, adică nu pot să văd, știi, să pun stop la altă femeie. Înțelegi? Acum, sunt și eu bărbat, e normal să mai ies o fată, o calcare, dar în sufletul meu e Simona și atât. Nu mi-a reproșat, pentru că m-a cunoscut pe mine ca om și nu. Eram eu cu gândul aia și mereu nu pot să pun stop la altă femeie decât la Simona și acum sunt la mine acasă, în liniște. Termenul acesta de supraveghere, în păcate, este cam lung. Nu știu dacă voi avea puterea necesară să aștept până în 2024, dar nici nu vreau să intru la pușcărie în vinovat, adică voi merge înainte și vreau să mă câștig pe Simona până la urmă și am ajuns într-un punct al vieții, cred că m-a ajutat 10 ani în viață să, tot cu buletele, să nu mai repet greșelile care le-am făcut. Eram și eu poate mai rebel, poate nu știu, nu mi-am dat seama, dar am ajuns într-un punct în care, efectiv, singurul lucru care mi-l doresc în viață este să o câștig pe Simona și liniștea de vreau. Provin dintr-o familie ok, am problemele afaceri, adică am avut și o sală de jocuri și așa mai departe, deci sunt un om pe picioarele mele, nu văd de ce n-aș putea să fiu lângă femeia asta până la urmă, are și o vârstă și voi lupta să o câștig indiferent de situație și cu ordin și fără. Voi merge înainte și vreau să-i dovedesc cum sunt eu ca om. Chiar am ceva pentru femeia asta, e pur și simplu de nedescris ceea ce e în sufletul meu și cât am pierdut pentru femeia asta și cât îți dai seama, nu poți, adică să uiți așa și să gata, să te faci că nu mai există. N-ai cum, înțelegi, nu. Pentru mine Simona va fi mereu și nu de azi, de ani, de zile.